Părinții de pici cu Georgiana. Mamă de pici! Salut! Vorbim azi despre când e cel mai bine ca un copil să intre în colectivitate, adică să-l dai la creșă sau la grădiniță. Foarte mulți specialiști sunt de părere că pentru un copil mai mic de 3 ani, ideal ar fi să-și petreacă cea mai mare parte a timpului alături de părinți sau de o persoană apropiată, fie o rudă sau o bonă de încredere. Nu sunt foarte mulți însă părinții care își permit fie să aibă grijă de copil până la 3 ani sau să apeleze la serviciile unei bone. Creșa sau grădinița rămân așadar singurele opțiuni pe care le au la dispoziție mare parte din părinți. Iar pentru un astfel de părinte, rezultatele unei căutări rapide pe internet legat de dezavantajele grădiniței la vârste foarte mici ar putea cauza o adevărată depresie, care însă nu ar ajuta pe nimeni, cu atât mai puțin pe cel mic. E ușor de intuit că un copil de un an ar prefera să stea alături de mama sa, în loc să fie dus în fiecare zi la creșă alături de alți micuți pentru care nu are cine știe ce curiozitate la această vârstă. Asta ca să nu mai vorbim de imunizarea forțată prin tot felul de îmbolnăviri de care au parte copiii atunci când intră în colectivitate. Dar, până la urmă, toți copiii sunt diferiți și reacționează diferit. Important e să observi cu atenție semnele de adaptare sau inadaptare de care dă dovadă copilul tău atunci când îl dai la creșă sau la grădiniță. Pe scurt, fiecare familie decide când e cel mai potrivit moment ca cel mic să intre în colectivitate. Nu în ultimul rând, ține cont de faptul că piticul tău va fi mult mai pregătit să facă acest pas atunci când va simți că părinții lui sunt împăcați și mulțumiți cu hotărârea luată. Pe data viitoare! Părinții de pici cu Georgiana. Mamă de pici!